Astăzi avem din nou invitat pe domnul Șote și ne-am gândit astăzi să îi oferim câteva întrebări, să aflăm mai mult povestea din spate la Credit Residence. Și aș vrea să încep cu cea mai comună întrebare probabil. De ce oferiți vânzarea în rate doar cu buletinul? Bună seara în primul rând și să vă răspund la întrebare, cred că am mai răspuns la întrebarea asta și data trecută. Noi venim în întâmpinarea oamenilor care nu reușesc să-și obțină un credit la bancă și încercăm să îi ajutăm noi cu rată la dezvoltator pe 30 de ani. Dar vreau să-mi spuneți un pic pentru partea de investitori. Este o soluție mai bună, în concepția dumneavoastră sunt curios, este o idee mai bună să cumpere prin sistemul ăsta? Cu sistemul de rată la dezvoltator este extrem de bun. Vă și spun de ce. De ce? Pentru că, de exemplu, la noi, cu banii pe un apartament cash pe piață, la noi poți să cumperi cel puțin 5 apartamente. Iar dacă îl dai în chirie ca să obții profit din el, pe profit la un apartament ieși după 20 de ani. Și te alegi cu un singur apartament. La noi te alegi cu 5 apartamente după 20 de ani. Bun, există anumite condiții minime ca un om să poată să cumpere 5 apartamente, pentru că rar am auzit pe cineva care ar putea cu banii după un apartament să cumpere 5 în alte sisteme de plată. Există ceva condiții minime? Condiția minimă este să aveți acei 16% avans, pentru că atâta percepem noi, iar restul, cred eu, se plătește dacă îl dai în chirie ca și investiție, se plătește din chirii pe care le vei primi de-a cursul timpului. Bun, oamenii care merg prin sistemul ăsta de investiție, există pe parcurs șansa să apară taxe ascunse sau comisioane? Niciodată. La noi este bine pus la punct contractul de la bun început, iar rata este fixă, nemodificabilă, timp de 30 de ani. Bun, chiria considerați dumneavoastră că poate să acopere rata, adică poate genera un profit lunar? Chiria este, rata la noi este mai mică decât o chirie în zona respectivă unde construim noi. În momentul de față aveți mai multe tipuri de apartamente. Cum se calculează rata lunară? Poate fluctua rata respectivă pe care o stabilim de la început? Rata poate fluctua în funcție de mărimea apartamentului. Dar asta este undeva la 20-30 de euro pe lună diferență între apartamente. Dau un exemplu. 85 de metri pătrați ar fi 360 de euro, iar undeva la 100 de metri ar fi undeva la 380 de euro sau 400 de euro. Depinde de metraj. Dar pe toată perioada de credit poate să se modifice această rată? Sau Niciodată. Deci este fixă. Este fixă, nemodificabilă. Mă repet, fixă, nemodificabilă. Clientul care cumpără apartamentul respectiv devine proprietar în acte, vorbim folcloric acum, devine proprietar în acte când termină cei 30 de ani de plată sau devine înainte? Clientul devine proprietar exact când îl dăm în proprietate, când îl dăm în folosință, să-i spun mai precis. În ziua când îl dăm în folosință, atunci îl facem proprietar pe client, iar noi venim cu ipotecă pe diferența de preț. Iar clientul are garanția și liniștea că este proprietar pe apartament, nu chiriaș. Puteți să-mi dați un exemplu concret de acest profit între rată și chirie? Aveți un istoric deja în care puteți să ne dați un exemplu concret? În piață, în ziua de azi, se știe că pe Mihai Viteazu se închiriază un apartament cu 500 de euro. Un apartament de 3 camere se închiriază cu 500 de euro. La noi, rata este de 350-400. Deci, ai undeva la 100 de euro, 150 de euro. Problema investitorilor din ziua de astăzi când cumpără un apartament, garantat este stadiul lui de predare. Să zicem că cumpără pe vechi un apartament într-o zonă bună în Sibiu. Majoritatea se așteaptă, mai ales locuințe vechi, să renoveze și așa mai departe. Dumneavoastră, în ce stadiu le predați? Mai începe investiții majore apartamentul ca să aduc la stadiul de locuibil, de chirie? Avem mai multe variante. Îl putem preda și la alb, pentru că sunt mulți clienți care vor să-și pună amprenta în apartament, să-și-l facă cum doresc dânsii. Avem varianta la cheie, să-l facem noi cu grese, faianță, parchet, uși de interior și atunci își pune dânsul mobila și tot ce înseamnă mobilier în casă. Sau avem varianta în care îl dăm chiar și mobilat, utilat și cu obiecte sanitare, chiar și cu electrocasnice. Cu absolut toți? Absolut tot, vine doar cu
hainele de pe el și se mută în casă. Din experiența noastră imobiliară, garantat, sunteți mai în măsură să ne dați un exemplu de rentabilitate. Credeți că se reduce un risc al ratei și chiriilor dacă aveți mai multe apartamente cumpărate? Nu. Din contră. Ai doar câștig. Am mai spus-o. La noi poți cumpăra 5 apartamente cu banii cu care cumperi unul pe piață cash. Așa că la noi ești pe plus din prima zi, nu după 20 de ani. Îmi puteți da un exemplu din perspectiva dumneavoastră în domeniul imobiliar? Apartamentele pe care spuneți că le vindeți vorbim de unul mediu la dumneavoastră, nu nici de cel mai mare, nici de cel mai mic. Comparativ cu cât este profitul de rentabilitate a chiriilor din ziua de astăzi. Un calcul simplu aș vrea să aud din partea noastră. Un calcul simplu este pe piață un apartament de 3 camere de 100 de metri pătrați, îl achiziționezi undeva la 160-170 de mii de euro. La noi, din banii ăștia, achiziționezi 5 apartamente. În varianta de un singur apartament, vei fi pe profit undeva după 25 de ani. La noi, dacă vii și cumperi 5 apartamente cu banii ăștia, tu vei putea fi pe profit din prima zi. Pentru că la noi rata este mai mică decât chiria în zona respectivă. 350 de euro este rata, 500 de euro este chiria. Ai plecat cu profit de 150 de euro per apartament din prima zi. Asta înseamnă undeva în jur de 750 de euro pe lună profit din prima zi, nu după 20 de ani. Pentru că tu, dacă cumperi un apartament cu 180 de mii, tu vei fi pe plus doar după ce vei recupera toți acei bani de 180 de mii. Deci dacă te miști bine, să zic așa pe românește, ai șanse mari în primii ani să recuperezi inclusiv avansul pe care l-ai dat. Foarte corect. Să spunem că în momentul de față aș vrea să cumpăr un apartament la dumneavoastră, care costă 130.000 de euro. Eu în 30 de ani, până la urmă, cât vă dau la final? O bună întrebare. La final ne dați exact aceiași bani pe care vi credităm sau cu care cumpărați apartamentul de la bun început. Adică 130.000 de euro. La noi nu există niciun fel de comision, nu există niciun fel de dobânzi, nu există absolut nimic în achiziția apartamentului. Sunt curios când ați început acest proiect. Către ce nișă de oameni ați dori să vă duceți cel mai mult? Sau pentru ce nișă de oameni credeți că este cel mai pretabil acest sistem de rate? Acest sistem de rate este pentru toți. Absolut pentru toți, chiar și pentru cei care vor să investească, absolut pentru toți, chiar și cei care nu își permit să iau un credit, chiar și cei pentru care n-au crezut vreodată că pot să aibă un apartament al lor, pentru absolut toți. Da, eu personal sunt tânăr. Garantat pe mine m-ar încânta mult mai mult ideea să știu că nu sunt afectat de anumite rate de inflație, de anumite taxe ascunse, care sunt percepute și am avut credit la viața mea și știu foarte cât de incomod poate să fie să te trezești de la o lună la alta cu diferențe mari. Efectiv, să te trezești cu diferențe mari în rate. Considerați că pentru un cuplu tânăr, de exemplu, este mai avantajos să vină să cumpere în sistemul acesta? Nu doar că este mai avantajos. Recomand, cu tot dragul, să vină nu doar cei tineri, să vină și cei de vârsta de mijloc și cei în vârstă și cei oricine ar veni. Orice fel de persoană vine la noi, tânără, bătrână, nu contează. Noi putem să garantăm că luăm doar banii care îi credităm. Mai mult nu luăm înapoi. Nu există niciun fel de dobândă, nu există niciun fel de comisioane ascunse. Au toată siguranța legală că vor înapoia acea sumă cu care vor fi creditați. Bun. Care e procesul de cumpărare? Ne vede acum un om care vrea să cumpere apartamentul. Care trebuie să fie procesul prin care poate să intre în posesia lui? Sună, face o programare, vine la birou, îi se explică exact tot cursul pentru achiziția apartamentului, o să-i se arate și modelul de apartament, după care trebuie să aibă doar avansul de 16%. Mai mult, nimic. Nu ne interesează
dacă mai are datorii, dacă mai are credite în bănci, dacă mai are vreun credit pentru electrocasnice sau habar n-am, pentru că sunt mulți care au credit pentru un televizor și nu mai pot să-și ia credit pentru un apartament. Vă adresați strict oamenilor care trăiesc în România sau pot inclusiv persoane care trăiesc în afara României să achiziționeze? Nu doar pentru români, pot să vină oricine. Pot să vină și străini, pot să vină și... Dacă legea și legislația îi permite unui străin să achiziționeze apartamente la noi în țară, noi putem să-i dăm. Se ia în calcul contractul de muncă străin? Nu ne interesează contract de muncă, pentru că noi nu vom sta să calculăm ce venituri aveți sau ce venituri ai, sau de unde aduci banii, sau cum îi aduci. Nu ne interesează. Atât timp cât îți plătești rata, pe noi nu ne interesează ce venituri ai și unde lucrezi. Domnul Șote, mulțumesc pentru minutele acordate. Sunt convins că oamenii care urmăresc acest podcast au ce învăța și își pot da seama să facă o alegere corectă. Mulțumesc încă o dată. Vă mulțumesc pentru invitație și cu mare drag oricând.